Dragi români, frați și surori, mă adresez vouă astăzi cu toată responsabilitatea și cu toată dragostea pentru această țară binecuvântată. România este într-un moment de răscruce. Trecutul recent ne-a arătat că atunci când demnitatea este ignorată, iar voința poporului este încălcată, suferința nu întârzie să apară. Alegerile din noiembrie 2024 au fost un astfel de moment, un moment care ne obligă să deschidem ochii, să înțelegem și să acționăm. Votul vostru, speranțele voastre nu au fost respectate. Nu putem merge mai departe uitând acest adevăr, dar nici nu ne vom lăsa definiți de nedreptate. A venit vremea să reclădim România, nu din ură, ci din iubire, nu din răzbunare, ci din dreptate. România profundă există încă, România oamenilor simpli, ai gliei, ai bisericii, ai satelor, ai orașelor, care încă păstrează amintirea vechilor noastre virtuți. Credința, demnitatea, cinstea, curajul. Această Românie nu trebuie reinventată, nu trebuie reformată. Ea trebuie doar să fie ascultată, auzită. Ea trebuie să fie pusă din nou în inima statului și a destinului nostru național. Eu nu vin să conduc, vin să slujesc, vin să pun statul în slujba cetățeanului, nu cetățeanul în slujba statului, cu poporul român și pentru poporul român. România nu este o întâmplare, este o misiune și fiecare dintre noi are un rol în îndeplinirea acestei misiuni. Avem datoria să devenim vrednici de moștenirea noastră și să fim buni strămoși pentru cei care vor veni. Viitorul nu se negociază, el se cucerește prin credință, muncă și iubire de neam. Viitorul nu ni-l va da nimeni de-a gata. Va trebui să-l zidim noi cu sufletul, cu priceperea, cu demnitatea noastră. România va renaște atunci când fiecare român va înțelege că puterea nu stă în mâinile altora, ci în inima fiecăruia dintre noi. Vă chem să fim împreună, vă chem să ne întoarcem la rostul nostru, să redăm acestei țări ce i-a fost furat, respectul de sine, demnitatea și bucuria de a fi român. Împreună putem, împreună vom birui. Doamne ajută România!